Pe teritoriul municipalității Bor ar fi nelegitim orice tip de construcție a bisericilor române, deoarece nu funcționează niciuna dintre unitățile organizaționale ale Bisericii Ortodoxe Române, care are un statut legal al persoanei juridice, după cum se precizează în răspunsul Biroului pentru Cooperare cu Bisericile și Comunitățile Religioase ale Guvernului Republicii Serbia, televiziunii Bor. Biserica Ortodoxă Română din Serbia este înscrisă în Registrul Bisericilor și Comunităților Religioase și funcționează precum Eparhia Dacia Felix, care are sediul în Deta, în România, și sediul administrativ în Vrșăț și pentru care în registrul este precizat că reunește românii din Banat. Potrivit ordinelor legii privind bisericile și comunitățile religioase, este stabilit că bisericile și comunitățile religioase pot ridica în mod independent bisericile și alte tipuri de clădiri pentru serviciile de slujbă bisericească, dar cu aprobarea primăriei locale, ministerelor autorizate și cu supravegherea profesională a organului de stat. În conformitate cu aceste ordine, orice predestinare a clădirii reprezintă înșelarea legii și inspecția autorizată aduce soluția privind interdicția utilizării a clădirii.